Bine v-am regăsit, dragi prieteni! O să vorbim acum, la liber și deschis, despre o descoperire care a apărut în presă și care spune că universul nostru, atenție, universul nostru ar face parte dintr-o gaură neagră. Noi am fi de fapt în interiorul unei găuri negre. Tot universul, cu toate stelele de pe cer, cu toate galaxiile. Vă dați seama. Mi-a atras atenția știrea asta pentru că a fost legată de o descoperire recentă. Cea a faptului că telescopul spațial James Webb, care după cum știți a fost lansat recent în spațiu, a descoperit că există o direcție preferențială de rotație a galaxiilor. Și anume, mai mult de 50% dintre galaxiile eliptice se rotesc într-o direcție opusă celei în care se rotește galaxia noastră, Calea Lactee. Iar această descoperire recentă a lui James Webb a declanșat, ca să zic așa, un val de reacție, iar una dintre ele este aceasta. Asta ar fi o dovadă că universul nostru face parte dintr-o gaură neagră. Sper că subiectul este suficient de interesant să rămâneți cu mine până la sfârșit, mai ales că voi încerca să vorbesc liber. Acum am realizat o chestie. Sincer să fiu, m-am uitat puțin la ceilalți care fac videouri în care vorbesc liber, da? M-am uitat la Sabin Gherman, m-am uitat la Dragoș Pătraru. Da, într-adevăr, când vorbești despre politică, apar tot timpul subiecte și poți să treci de la una la alta foarte repede. Când e vorba de știință, atenție, asta e a doua oară când încerc să fac un video vorbind liber despre un subiect de știință, deși am mai avut o încercare intermediară. Și încercarea intermediară nu mi-a ieșit. De ce nu mi-a ieșit? Pentru că sunt atât de multe lucruri de vorbit, încât mă apucasem să scriu ideile respective, iar după aceea, ce să vezi, ideile au devenit așa de multe că scrisesem deja 300 de cuvinte din textul respectiv, numai cu ideile, așa când a zis, știi ceva, hai să continui așa, să fac un text scris pe care să-l citesc, maniera obișnuită. Acum voi încerca să nu fac așa, am aici lista cu câteva idei și eu zic așa, să-i dăm drumul și chiar vă rog să vă uitați până la sfârșit, mă ajută și pe mine cumva chestia asta, pentru că, da, domnule, cum au ajuns oamenii la ideea asta că universul nostru ar fi într-o gaură neagră? Bun, hai să începem cu imaginea asta la care mă uit și eu și care este o imagine făcută de telescopul James Webb. Vedem aici o mică porțiune de pe cer, mică de tot. Și cu toate astea se văd foarte multe galaxii. De obicei îi spune, cred că, deep field images, adică vezi galaxii foarte îndepărtate. Nu știu precis aici la ce distanțe sunt, dar bănuiesc că vorbim de sute de milioane de ani-lumină departare. Și a făcut o postare pe Facebook prima oară când m-a apucat de articolul ăsta, pentru că mi-a spus, domne, zic, asta e poezie curată. Lăsând la o parte de tehnică. Vă dați seama cât de mare este universul ăsta? Vă dați seama că o singură galaxie la care ne uităm noi are sute de milioane, nu, miliarde, sute de miliarde de stele și că poate pe unele dintre stele a apărut viață, pe unele poate chiar civilizații extraterestre, poate că acolo sunt niște ochi de extraterestri care se uită înspre noi, poate că în interiorul găurilor negre supermasive, da, în interiorul acelor galaxii, poate că acele interioare sunt portalul către alte universuri, așa cum vor vorbi și astăzi. Deci, da, am stat și am admirat poza înainte ca să merg la partea tehnică. Care e partea tehnică? Păi, hai să vedem în primul rând ce vedem în poză. Vedem galaxii spiralate, sau spirale, cred că se zice mai bine galaxii spirale. Unele dintre ele sunt încercuite cu roșu, altele cu albastru. Galaxiile care sunt încercuite cu roșu se învârt în aceeași direcție în care se învârte galaxia noastră, Calea Lactee. Deci trebuie să ne imaginăm galaxiile așa, hai să le punem în același plan să fie mai ușor, ele cu roșu se rotesc în aceeași direcție ca galaxia noastră. Iar cele cu albastru se rotesc în direcție opusă. Bineînțeles că e un average aici, o medie, pentru că galaxiile pot să fie orientate în direcții diferite. Și se vede în poză, sunt mai multe galaxii încercuite cu albastru. Adică în univers sunt mai multe galaxii care se rotesc în direcție opusă decât galaxia noastră, cu aproximativ 50%. O chestie pe care autorii articolului o spun, se vede și vizual treaba asta. Ori, de ce este, domne, așa? Adică,
De ce este? Ne-am mai fi așteptat ca univers să fie izotrop, ca toate galaxiile să miște în aceeași direcție. De ce să existe o direcție preferențială de rotația galaxiilor? Și aici ajungem la ideea de bază. De ce există o direcție preferențială a galaxiilor? În articol se menționează că poate după faptul în care se orientează galaxiile, adică cu alte cuvinte, e un mecanism la formarea galaxiilor care cumva selectează o direcție preferențială. Se mai vorbește încă de un lucru, că poate există o eroare de măsurătoare, pentru că galaxia noastră se rotește și poate n-au făcut ei bine colecțiile de rotație, dar lăsând lucrurile astea la o parte, se menționează într-adevăr o altă idee. Că asta sugerează că această rotație a existat și la Big Bang. Cu alte cuvinte, atunci când Universul s-a format de la Big Bang, materia a avut o direcție preferențială, care după aceea se regăsește în rotația galaxiilor. M-am gândit la două exemple pe care pot să le dau. Unul este apa care curge la iuvetă și care se învârte, da? Și adeseori ați văzut că dacă este ceva pe apă, începe și bucățica respectivă să aibă o rotație. Iar rotația respectivă, fiind purtată de apă, da, are același sens de rotație ca și apa din vârtejul mai mare. Cu alte cuvinte, dacă e un vârtej mai mare, așa cum spun ei că a fost la Big Bang, vârtejul ăla a imprimat direcția de rotație galaxiilor. Nu tuturor galaxiilor, în mod statistic 50% mai mult. Deși am uitat să-mi zic că mai există o posibilitate, mi-a zis un coleg cu care am vorbit și mi-a zis, Cristi, există și posibilitatea ca ei să se fie uitat la o bucățică prea mică de pe cer, că dacă se uitau la o bucățică prea mare de pe cer, iar le ieșeau jumătate-jumătate. Al doilea exemplu la care m-am gândit eu este formarea sistemului solar, adică discul protoplanetar. Adică avem Soarele, avem gazul de început, de hidrogen, din care se formează mai târziu planetele gazoase, iar după aceea din atomii care sunt acolo se formează și planetele stâncoase. Și acest disc protoplanetar se învârte în jurul Soarelui și se învârte în aceeași direcție cu Soarele. În momentul când se formează planetele cumva își imprimă moment cinetic de rotație în aceeași direcție cu discul protoplanetar. Deci rezultatul este că ne așteptăm ca toate planetele să se mișcă în aceeași direcție, și asta e ce vedem, se mișcă în aceeași direcție, dar în același timp și ele să se învârte în jurul axei proprii în aceeași direcție. Și asta iarăși este adevărat, cu excepția planetei Uranus, pentru că planeta Uranus a fost lovită de un probabil asteroid care a înclinat-o. Și cred că mai este o problemă la Mercur, pentru că Mercur este locked, dacă nu mă înșel, față de rotația Soarelui. Asta ar trebui ca să verific. Dar majoritatea planetelor au imprimat o mișcare de rotație în același sens, da? Pentru că acea mișcare de rotație provine de la rotația discului protoplanetar. Și așa s-ar fi întâmplat și la Big Bang, universul ar fi fost în rotație și ar fi imprimat mișcarea de rotație, ar fi imprimat-o galaxiilor eliptice care au apărut în el. Acum ne-ar trebui și un model în care să vedem cum poate să apară universul în rotație după Big Bang. Și articolul respectiv din space.com, deci nu articolul original, face referire la un fizician polonez, care acum e profesor în Statele Unite, pe care îl cheamă Poplavski. Și acest Poplavski are o teorie care spune chiar lucrul ăsta. Și teoria lui se bazează pe o versiune modificată a teoriei relativității generale a lui Einstein, o teorie care poartă numele de teoria lui Einstein și Cartan și care ia în calcul torsiunea spațiului. Hai să intrăm aici puțin în discuție, pentru că, sincer să fiu, eu n-am știut de această extensie a teoriei relativității și în cazul de față chiar nu am făcut ecuațiile. În cartea mea fizică povestită am ecuațiile de la teoria relativității și acolo vedeți că teoria relativității, curbura spațiului și timpului, se bazează pe tensorul energie-impuls. Deci ceea ce ne interesează despre materie în teoria clasică a relativității sunt doar două elemente. Care este densitatea de energie și care este densitatea de impuls a materiei. Și după aceea băgăm ecuațiile și vedem ce universul ne ies de acolo. Și
Einstein a băgat ecuațiile astea și una dintre soluții a fost Einstein-Rosen-Bridge, adică un fel de gaură de vierme în care într-o parte ai o gaură neagră, deci practic ai materia colapsează către o singularitate, dar apoi acea singularitate se deschide către o gaură albă. Și asta este, Einstein-Rosen-Bridge, bazat pe teoria relativității generale lui Einstein. Deci, în teoria lui Einstein, pornești de la tensorul energie-impuls. În teoria Einstein-Cartan, deci extensia teoriei lui Einstein, se mai adaugă un element, și anume, îl numesc ei torsiunea spațiului. Acum, Cartan a fost un matematician și el a făcut o extensie a spațiilor curbe pe care o făcuse Riemann, pentru că teoria relativității generale se bazează pe spațiile riemanniene, pe spațiile curbe riemanniene, iar Cartan extinde aceste spații curbe riemanniene. Și atunci Einstein-Cartan este o extensie a teoriei relativității generale. Și am încercat să mă uit repede de tot pe acea torsiune, dar vă spun sincer că nu am făcut ecuațiile respective, deci n-aș putea să înțeleg. N-aș putea decât să descriu și să reproduc, din păcate, ceea ce am citit în altă parte. Ar fi fost foarte frumos ca să trec prin ecuațiile respective și nu știu. În fine, este doar o extensie a teoriei relativității, dar poate că e extensia potrivită. Și de ce zic că poate că este extensia potrivită? Pentru că am citit cuvinte de laudă despre extensia asta a teoriei relativității, în care îi spun așa: domnule, dacă luăm teoria asta Einstein-Cartan, deci în care folosim extensia și în care folosim torsiunea spațiului, această torsiune a spațiului poate să acomodeze ceva ce noi avem în mecanica cuantică și nu avem în teoria relativității, și anume spinul particulelor. Spinul particulelor este o proprietate cuantică. Și se manifestă, atenție, din cauza spațiului. Asta e foarte interesant când citești despre ecuația lui Dirac, da, în teoria electronului relativist și după aceea în teoria relativității restrânse, da? Și în electrodinamica cuantică și așa mai departe, da? Că spinul nu este un element al electronului adăugat adițional de mână. Nu, sub nicio formă. Ca să descrii spinul, trebuie să pornești de la faptul că electronul are în spațiu 4 stări diferite. 2 stări de particulă, 2 stări de antiparticulă, deci electron-pozitron, și fiecare din cele două, deci vor fi în total 4, va fi spin-up, spin-down, spin-up, spin-down. Dar în esență sunt 4 stări diferite, care după aceea acționează și funcționează mai departe datorită unor legi care sunt transformări Lorentz, spinori și așa mai departe. O matematică care este acolo foarte, foarte complexă. Și după aceea vei vedea cum electronul se mișcă în câmp magnetic, da? Ca și cum ar avea un moment magnetic, care este momentul magnetic asociat de spin. Ideea de bază este că spinul este o proprietate de spațiu. Și asta se vede și în conexiunea spin-statistică. Deci faptul că după aceea spinii semi-întregi, 1 pe 2, 3 pe 2 sunt fermioni și spinii care sunt întregi, 0, 1, 2 și așa mai departe sunt bozoni. Bun, deci spinul este o proprietate de spațiu. Orice face teoria Einstein-Cartan, introduce această torsiune a spațiului care acomodează proprietatea de spin a electronilor foarte bine. Deci această proprietate cuantică. Bun, și acum vine acest fizician polonez care trăiește în America, Poplavski, care construiește pe baza acestei teorii Einstein-Cartan și pe baza altor fizicieni, bineînțeles, care au făcut studiile înaintea lui. Da? Și el spune așa: domnule, hai să vedem ce se întâmplă într-o singularitate a unei găuri negre. Ce se întâmplă? Păi, noi avem materia, da, să spunem, la explozia unei supernove. În interiorul centrului supernovei se formează o gaură neagră stelară, da? Cum se formează o gaură neagră stelară? Păi prin faptul că materia care este acolo, nucleul acela de materie, nu mai rezistă forțelor gravitaționale. Forțele gravitaționale sunt mai puternice decât orice forță care ar fi putut să pună în rezistență și după aceea colapsează către centru. La un moment dat, în momentul când materia colapsează către centru, în jur
se formează orizontul găurii negre, cu o rază dată de raza Schwarzschild, deci este dată de cantitatea de materie care a căzut care a format de fapt gaura neagră, da? Deci care a căzut înăuntru, iar după aceea acea materie se duce către o singularitate. Iar teoria lui Einstein spune, acolo la singularitate, infinitate, nu știm și nu cunoaștem nimica. Ne oprim, nu putem să spunem ce e la singularitate. Teoria lui Einstein-Cartan, deci vorbim de fizicianul Poplaski, polonezul, hai să facem calculele astea mult mai precis. Și să facem calculele nu numai pe baza teoriei lui Einstein-Cartan, dar adăugând și niște elemente adiționale, care țin de presiunea gazului respectiv, pentru că știm parametrii găurii negre stelare înainte să colapseze. Și, luând toți acești parametri în calcul, el spune felul următor. Domnule, materia cade către centru. Numai că la un moment dat, materia care e constituită din fermioni, deci asta înseamnă electronii, quarci și așa mai departe, începe să se înghesuie foarte mult. Și începând să se înghesuie foarte mult, ceea ce ei au în teoria lor drept torsiunea spațiului și care este dată de acești spin, deci de particulele cu spin, de fermioni, da? Torsiunea spațiului începe să joace un rol important în ecuațiile lui Einstein-Cartan. Și datorită acestei torsiuni a spațiului adițională, nu se va mai forma o singularitate. De fapt, în partea cealaltă se va forma ceva asemănător unei găuri albe. Deci vom avea ceva asemănător unei găuri de vierme de tipul Einstein-Rosen. Într-o parte o gaură neagră, în partea cealaltă gaură albă. Atenție, spune Podolsky, asta nu este ce iese în afară o gaură albă. Este ceva asemănător unei gauri albe, dar iese din ecuațiile astea Einstein-Rosen. Și e foarte important de spus, că este asemănător unei găuri albe, pentru că o gaură albă are o curbură a spațiului foarte puternică. Și deci ceea ce iese în partea cealaltă, dacă este doar gaură albă, ar trebui să avem o curbură a spațiului foarte puternică. Ori noi nu observăm în jurul nostru o curbură a spațiului foarte puternică. Nu ne trebuie un spațiu care are o curbură a spațiului foarte mică. Deci ceva euclidian, cel puțin în momentele astea mai îndepărtate de Big Bang. Poplaski ne spune, oameni buni, deci avem o gaură neagră, materia cade în interior, nu se formează singularitatea datorită torsiunii spațiului, iar apoi spațiul începe să se extindă cumva într-o altă direcțiune și acolo se formează ceva asemănător unei găuri albe, dar de fapt este un nou univers. Este de fapt la un nou univers pentru că va avea o curbură a spațiului foarte scăzută, după mult timp de la Big Bang vom vedea un spațiu aproape plat, da? Și în care materia inițială va forma un nou univers. Și asta este ideea, de fapt, că noi, de fapt, Big Bang-ul nostru ar fi parte din acest univers. Hai că revin, pentru că îmi scrisesem aici câteva idei și după aceea m-am apucat și am vorbit foarte mult. Deci, ideea lui Poplaski este că universul care se formează ca o gaură albă asemănătoare, prin aceste ecuații noi de tot, ar fi de fapt universul nostru. Pentru că el ar avea o curbură foarte mică. Iar materia din acel univers este dată de materia care a fost în universul precedent în care exista gaura neagră. Primul lucru la care m-am gândit este, numai puțin, că nu are cum să fie. Pentru că dacă se formează un astfel de univers, are foarte multă materie. Universul nostru are mult mai multă materie decât ar exista în interiorul unei stele. Pentru că am văzut, universul acela nou s-ar forma cu materia care a căzut în gaura neagră, deci ar fi masa unei stele. Și deci ar conține doar masa unei stele. Dar atenție, ne spune Poplaski, dacă rezolvăm ecuațiile, cum le-a rezolvat el, v-am spus, nu m-am uitat la ecuațiile precise, deci cumva îl cred pe cuvânt, spune, dacă am rezolvat ecuațiile respective, am vedea că la începutul acestui nou univers, da, din această gaură albă asemănătoare care se formează, am vedea că acolo descoperim ceea ce noi numim un câmp inflatonic. Adică, pentru o perioadă scurtă de timp, acel nou univers se comportă așa cum s-a comportat și universul nostru la început. Pentru că universul nostru la început a avut o comportare asemănătoare, spune teoria inflației. La început,
chiar imediat după Big Bang, masa întregului univers ar fi observabil, cel pe care îl vedem noi pe cer, da? Ar fi aproximativ egală cu masa unei portocale. Deci, tot ceea ce vedem noi pe cer, spune teoria inflației, da? Tot ceea ce vedem noi pe cer, ar fi putut proveni de la masa unei singure portocale. Și teoria inflației ne dă și metoda prin care se întâmplă lucrul ăsta, și anume câmpul inflatonic. La început, după Big Bang, apare un câmp inflatonic care face ca spațiul să accelereze cu viteze mai mari decât viteza luminii, dar foarte important, și asta am și în fizica povestită, densitatea de energie a acelui câmp inflatonic se menține constant. Orice se întâmplă dacă spațiul se extinde, iar densitatea rămâne constantă de energie, păi energia totală crește. Se formează energie din nimic. Bine, din nimic, unii spun că nu chiar din nimic, că trebuie să iei în calcul și ecuațiile teoriei relativității și atunci poți să găsești acolo să zic așa, un fel de lege de conservare, între ghilimele de conservare, că alții nu sunt de acord. Spun că nu poți să vorbești despre o lege de conservare a energiei pentru că ai atunci lucruri care sunt dinamice în timp, dinamice mai mult decât dinamice, adică, timpul este dinamic, timpul se schimbă. Și atunci nu se mai aplică ecuația lui Leonard, care, spune că trebuie să avem ceva care se conservă în timp și acel ceva este energia. Da? Deci, în esență, nu contrazice legilor fizicii faptul că tot universul pornea dintr-o masă de doar masa unei portocale. Ori asta ne spune și Poplavski că s-a întâmplat în acel univers pe care el l-a construit. Acea gaură albă asemănătoare, da? Ar fi avut masa totală, aproximativ masa stelei. Dar asta, prin intermediul acestui câmp inflatonic, s-ar fi multiplicat exponențial și după aceea ar fi dat naștere tuturor galaxiilor și stelelor pe care le vedem noi acum pe cer. Și deci universul nostru, spune Poplavski, este de fapt o gaură albă, între ghilimele, pentru că e diferită de gaura albă descrisă de ecuațiile lui Einstein, o gaură albă care s-a format în mod natural la colapsul unei găuri negre. Deci cumva s-a deschis un nou univers și universul ăla suntem noi. Și argumentele lui sunt în felul următor. 1. Calculele, teoria prezice lucrul ăsta, care e un argument foarte bun, da? 2. Calculele, teoria prezice că această gaură albă, între ghilimele, va avea universul va fi euclidian, deci nu vom avea o curbură mare de spațiu, exact ceea ce observăm noi, bine, la un anumit timp după Big Bang. 3. Teoria lui prezice că noi ar trebui să observăm o rază Schwarzschild pentru universul observabil pe care îl avem, care este aproximativ egală cu limita razei la care universul este observabil. Da? Deci, limita universului observabil este locul la care galaxiile care se îndepărtează dincolo de acea limită se îndepărtează cu o viteză mai mare decât viteza luminii. Deci asta este limita universului observabil, care e acum aproximativ, hai să zicem 45 de miliarde de ani lumină. Asta ar fi raza universului observabil. Și raza universului observabil ar trebui să fie aproximativ egală cu raza Schwarzschild la unei găuri negre, în care considerăm masa găurii negre, atenție, masa întregului univers. Și dacă faci calculul, cele două sunt aproximativ egale. Și al treilea argument, despre asta vorbim astăzi. Spune Poplavski, spune, băi, oameni buni, păi după ce s-a format un univers, universul acela ar fi păstrat momentul cinetic de rotație care ar fi fost în gaura neagră inițială. Pentru că cele mai multe găuri negre care se formează, zicem, în exploziile de supernovă, capătă un moment de cinetic de rotație. Și acel moment cinetic de rotație, spune Poplavski, care, încă o dată, a făcut ecuațiile, ne spune se transmite mai departe, prin intermediul torsiunii spațiului și toate elementele pe care le are el, în universul următor. Și atunci universul următor, după Big Bang, ar avea o direcție preferențiabilă de rotație și asta vedem noi în măsurătoarea de la James Webb. Vedem cum galaxiile se rotesc în direcție preferențială, opusă direcției de rotație a galaxiei noastre. Deci, iată, spune Poplavski, teoria mea e adevărată. Noi trăim, nu într-o gaură neagră, ci într-o gaură albă, care gaura albă a fost formată, da, dincolo de centrul găurii negre. Dar, într-adevăr, universul nostru provine dintr-o gaură neagră și chiar o gaură neagră stelară, obișnuită, dintr-un alt univers, da? Deci putem să spunem că noi am apărut în interiorul găurii negre dintr-un alt univers.
am ajuns la sfârșit. Aș vrea să mai zic două lucruri și eventual să închei. Primul lucru este legat de teoria lui Smolin, cea a universurilor care se generează în interiorul găurilor negre. Da? Smolin în esență spune același lucru pe care îl spune Poplavski, că nu numai că universul nostru provine dintr-o gaură neagră, eventual stelară, dar poate să fie și supermasivă dintr-un alt univers, dar că dacă ne uităm la găuri negre pe care le avem noi aici în univers, și avem în galaxia noastră găuri negre stelare, în centrul galaxiei găuri negre supermasive, dacă ne-am uitat la ele, atunci dincolo de ele am putea vedea cum se deschide o gaură albă între ghilimele, sau mai bine spus un alt univers. În fiecare dintre ele s-ar naște către un alt univers. El numește asta și face o legătură și cu teoria selecției naturale a lui Darwin. Adică, practic, apare aici un univers și universul ăla din gaura asta neagră are niște condiții inițiale și condițiile alea sunt așa de aiurea încât universul respectiv, să spunem, se extinde și se închide la loc imediat. Și s-a terminat cu universul ăla. În alt univers, condiții iarăși foarte aiurea, iese un univers care se extinde și particulele nu ajung să formeze structuri. În alt univers, Dumnezeu știe ce se mai întâmplă. Și zice, se poate întâmpla ca într-unul dintre astfel de universuri care apar din interiorul găurilor negre să apară un univers cu condiții prielnice vieții. Și iată, spune Smolin, faptul că noi trăim într-un univers în care a putut apărea viața, nu este datorită faptului că este un creator, ci este datorită faptului că există nenumărate, multiversuri de astfel de universuri, apărute toate în interiorul unor găuri negre dintr-un alt univers mamă, da? Și tot așa cum în teoria legii a lui Darwin se selectează, cele mai bune organisme, la fel și aici s-ar autoselecta cele mai bune universuri în care poate să apară viața. Bun, interesant să fie așa, hai că vă zic la sfârșit. Și a doua chestie pe care vreau să vă spun este că m-am uitat la videoul despre Black Hole Cosmology, pentru că ceea ce spune Poplavski poartă numele de Black Hole Cosmology. Și canalul de YouTube PBA Space Time are, sincer să fie, un video destul de bun de Black Hole Cosmology, deși nu menționează multe din detaliile pe care le-am menționat eu acum. Deci vă rog să vă uitați la el. Dar acolo cel puțin mi-a plăcut cum detaliază ideea asta de geodezică. De faptul că într-o gaură neagră te duci către singularitate, da? Pentru că acolo este viitorul. O geodezică în interiorul găurii negre, materia se mișcă către singularitate, nu pentru că e atrasă de singularitate, ci pentru că spațiul-timpul este rotit și cred că o să mi se termine bateria. Hai să vorbesc. Așa, și te duci către singularitate pentru că acolo este viitorul. La fel, într-o gaură neagră gaură albă când ești, da? Te duci către viitor, care va fi de data asta ieșirea. Acolo este viitorul, acolo este timpul, din cauza asta toată materia iese din gaura albă și asta este asemănarea cu Big Bang-ul. O să opresc că cred că mi se termină materia. Hai să zic concluzia repede tot până nu mi se termină. E bulversant. Pur și simplu e bulversant. Îmi place foarte mult ideea asta că de fiecare dată descoperi ceva nou, cu totul surprinzător. Într-adevăr s-ar putea să existe multiversuri. Într-adevăr universul nostru ar fi putut apare dintr-o gaură neagră. N-am văzut pe nimeni care să spună așa ceva nu e posibil. Este posibil, doar că încă nu știm, trebuie să facem măsurătorii. M-a dat peste cap. Dragi prieteni, vă mulțumesc că m-ați urmărit, aștept comentariile voastre și la această nouă încercare și nu uitați, sunteți cool. Numai de bine, pe data viitoare.